tuturor și bine v-am regăsit la un episod de Free Fire. Free Fire. Astăzi jucăm un minunat acest episod. Free Fire, desigur. O să dăm pe clasic, solo showdown. Că până acum n-am făcut decât un Epic Victory Royale de când mi l-am instalat. Bine, 3 de fapt. Unul pe solo, unul pe duo și unul pe 3v3 parcă. Da, 3v3. Așa că hai să trecem la treabă. Andra, dacă fac un Epic Victory... Nu, dacă fac 2 Epic Victory Royale, mă lași Fortnite de 3 ori. Să nu zici că nu ți-am zis. Deci 2 Epic Victory Royale trebuie să fac. Dar vă zic de acum. Am cel mai mare ghinion după toată fața planetei. Alea pe care le-am câștigat, am făcut rost de arme. Deci erau 7 inși pe mine. N-aveam niciun medkit. Și am făcut pe absolut toți cu jumătate de viață. Bine, unul m-a lăsat un sfert de viață, dar eu l-am făcut pe el. Da, deci am avut mare, mega, super mare, fantastic noroc. Uite-l pe Gheorghiță. Ce faci? Ok, Slam postează ceva. Nu mă interesează, nu suport Facebook-ul. Eu l-am instalat doar pentru jocuri. Ca să mă conectez cu Facebook, să nu mai stau să-mi fac cont. Mai bine, Facebook acolo, am terminat-o bulciu. Nu mai stau 10 milioane. Deci, Dumnezeu cu mila. Vă zic de acum un ghinion extraordinar de mare. O să sărim și noi, vreau să ajung acolo. Așa că hai să sărim. Activăm și ăla ca să ajungem puțin mai repede. Și hai să trecem la treabă. Sper și eu că o să scap măcar cu 8 kill-uri. Ce aveți? 5, 4 acolo. A vreo 4-a sau a 5-a rundă am ieșit cu 8 kill-uri sau 7 kill-uri, nu mai știu exact. Deci erau toți atât de nabi. Bă, unul stătea lângă mine cu cea mai bună armă din joc. Da. Deci stătea lângă mine și eu aveam doar un pistol. Adică am avut noroc, să zic. Nu, scoate-l. Așa. Băgăm un speedrun. Player, ok, n-am nicio armă. Ne retragem, n-am chef. Ok, credeam că e player. Că dacă eram player, vă dădeam dovadă că am cel mai mare ghinion. Și da, știu să fluier, dar acum mă prostesc. Ok, stai să mutăm și ăla. O să-l mutăm acolo la kill-uri. Medkit, ok. Spargem și cutia asta, poate ne dă ceva bun. De asta am uitat că nu merge spartă. De fapt, las-o acolo că poate rămânem fără o groanță la una, avem la alta. Ok, nu mai. Nu mersi, vreau să găsesc. Hei! Le luăm, sunt bune. E prost că nu pot să sar gardul. Hai mă, că acum am tupeul, nu mai am nevoie decât de o armurică. Am nevoie de alea. Unde-i? Ok, mergem spre mijloc, asta e bine.
Poate dăm de acum cu unul cu sniper să vezi ce mare range. Nu vreau shotgun. Shotgun-ul e de căcat. Ok, îngrena, adică perete. Ăsta-i... Armurică și căscuță. Bine, bine. Ok, nu e nimeni, putem să mergem. Stai. Oh. Speed acolo, așa. Aici, de obicei, sunt playeri care stau în bușul ăla. Da, au golit tot. Dacă e acolo un player și îmi dă snipe, omorul lui nu le ia nimeni. Mamă, ce mă sperie de mașinița asta. Așa. Uite John. Și plecăm la drum. Am și eu 2 medkituri. Mașiniță. Nu mereu să conduc. Ce troll mi-am luat. Player. Unde e? Bine, te rog, zică. Medkit. Ok, ce mare, are cască de asta bună. Am zis cască bună și luăm și asta. Ok, dăm și noi un medkit. Medkit de aici. Gata. Mamă, ce m-am panicat. Mamă, ce m-am panicat. Am flash-uri. Dă-mă cu o mașină. E o mașiniță. Și nu uitați să apăsați butonul de like. Și să vă abonați la canalul meu de YouTube ca să vedeți cât mai multe episoade. Vreau și eu mai mulți abonați. Sunt un cerșetor care cerșește abonați. Nu o să mergem în zonă. Caz că accelerația. Așa. Și mergem să ne căcăm. Și mergem să ne bătem, uite așa. Care are tupe o să vină încoa. Eu am tupeu, așa că vă caut. Eu și pe Fortnite, eu nu am răbdare. Eu mă duc direct torpilă pe ei, că nu se așteaptă. Tati, te ador și dau inima mea drept mărțișor. Și ramion la piept. Și aici nu știu. Player. Scamidiu, lasă-mă. Lăsați-mă să filmez, v-ați găsit acum toți. Ok.
Hă? Ok, habar n-am ce era aia. Mai am, 5 medkit-uri, păi eu duc bine eu pe medkit-uri. E puțin frică. Dar noi mergem la căutare de zombalăi. Da, eu am ăsta e să zbur cu bătaia acolo. A, nu, e câmpul ăsta. Cine vrea mașina să o ia? O iau eu înapoi. Să fac asta. Nu! Urcă-te pe ea și aici. Așa era greu. Stai, dacă eu stau aici... A, nu, că vine zona, da. Să zburăm. Vine avionul. E cutie, credeam că e player. Deci ochii mei sunt ca un vultur. Player! Nu mai știe. Mă ia, mă face. Amândoi! Bine! Am făcut și eu câteva kill-uri? Wow, 2 kill-uri, nu? Nu 0. Da. Ok. Ok, mai dăm o rundă. Și de ce vreau să fac și un Victory Royal? Vreau să fac un Victory Royal. Da, haideți să mai zburăm o dată ca avionul. Și care de data asta să nu mai fie 2 player care să dea third party pe mine. Sincer, acolo cred că a dat third party. Pentru că eu mă băteam cu ăla și a mai venit încă unul și l-a omorât pe ăla. După ce am omorât pe mine și am avut și la ce third party. V-am zis că am cel mai mare ghinion. V-am zis, nu m-ați crezut. Așa că... Haide-mă! Victory! Epic! Victory! Royal! Vreau să dau în secunda asta. Să mă joc Fortnite. Ce fac eu pentru Fortnite? Și poate Andra îmi dă țeacă. Pentru treaba asta suflu microfon. Na. Ce te uiți, mă, urâtule? Și eu știu boxea. Nu vă apropiați că vă dau un pumn în gură. Ne. Nu te apropia că-ți dau cu pumnul în gură. Nu te apropia, am zis că-ți dau cu pumnul în gură. Third party. Dacă mai face odată cineva third party, Dracilia. Da, și eu acolo m-am băgat prea în fața lui, adică trebuia să stau și eu pe casa și să-i dau. Dar el a construit, a preferat să construiască el. Dacă puteam să-mi fac acolo ceva...
Și cred că și știu unde mă duc. În cabana aia se găsește cele mai rare chestii și cele mai șmechere chestii. Unde-i căbănuța aia? Unde-i căbănuța aia? Uite-o fix sub mine. Stai că nu vreau să o trezesc pe ea. Cine mi-a piept? Vedeți cele mai șmecheri chestii? Oh my god! Dacă aveți noroc aici, vă dă lansator de rachete. Ce aveți nici s-a băgat așa lansator de rachete. Cine mi-a piept ca pe un cucui. Mami, îți dau un pumn, uite eu așa, eu îți dau un pumn. Ține-mi pumnul la piept și gura ta spartă, că te ia că te ia. Cine te ia, numai tu știi. Nu prea-mi place arma asta, deloc nu-mi place arma asta. Mami, te rog, mami, am corona, vrei și tu? Am fost prost. Nu mi-am luat damage. Nu mi-am luat damage. Oh my god. Pium. Hai mă, vă mai bătezi mult, că deja m-am săturat să văd acolo kill, kill, kill. Dați-vă kill la toți și numai o să câștig. Mami, te calc cu mașina mea foarte scumpă. Am dat $3 ca să te... Player. Asta e faza că nu știu unde e. L-am văzut să mi se părute. Pleacă de aici că îți dau un shot. De nu mai te strici. Epic Victory Royale o să fac mâine, da. Hai, unde ești? Da, ok, nu pot să mă camera, să mă uit în deal. Ia, like a boss. Go. Hai cu tiroliana. Mami, te ador și-ți dau inima mea drept. Drept ce? Drept că n-am ce să fac cu ea și poate tu ai ce să faci cu ea. Cât de nab am jucat-o pe asta, vreau să mă pun jos. Mă enervează ăștia cu... Yes! Medkit! 2 medkituri! Aici a fost o bătaie.
Vreau aia să pot să văd mai frumos. Ok, nu-i. Mă mănâncă nasul. Cred că mi-o bătaie. Da, cred că nu o să fac niciun epic Victory Royale. Nu o să mai mă joc Fortnite. Mami, ai auzit? Nu mai mă joc Fortnite. Ok, player. Ha! Bine, bine! Ești cel mai pro player, nu ai ce să-mi faci. Cred că am văzut altul, dar să mă loca. Nu, mi s-a părut mie. Ia, ce ai aici tu? Trebuie să mă pun, uite așa. Mamă, câte medkit-uri ai. Medkit. Ok, de că... Ok, acolo e o cutie. Ciu, săraca fată. Da, mi-e puțin milă de ea, dar n-am ce să fac! Vreau să mă joc Fortnite. E puțin frică că mă aventurez ca un porc. Mai sunt 15 oameni în viață, pe mine nu mă pun. Că eu nu mă pun. Că o să câștig. Toată lumea știe că Andrei Frunco o să câștige. Pe ochii mei îs ca un vultur. Mi-e frică. Dar mă duc. Uitați-vă la mine, ce șmecherăs. Cu casca aia pe cap. N-am mai văzut Franța cască de aia atât de șmecheră. Ok, am viață plină, așa că nu mă băgați în seamă. Ține-mi eu la piept și eu îți dau o mașină. Nu știu unde să mai mă duc. Nu știu unde să mai mă duc. Dacă nu te urci, aici te las. Vedeți că s-a urcat? Aici chiar a fost o bătaie. Aici a fost chiar o bătaie. Medkit sau sal? 2 medkituri. Doar atât? Ok, 9 medkituri. 9 medkituri eu am. Și mi-e tare frică să mă duc acolo, așa că nu o să mă duc. Ia uite player. S-a dus. Hai, nu mai sta după cutie, mă, să-ți dai medkit. V-am zis că mie mi-e frică să mă duc acolo, da? V-am zis. Uite, eu dacă nu-l vedeam și nu eram cu ochii ca un vultur, spuneați că eu sunt nab. Și că eu nu vreau să mă joc Fortnite, cel mai șmecher joc după toată istoria planetei Pământ.
ești? Mamă, unde ești? Arată-ți fața aia, mă, de cangur împuțită. Hei, l-am văzut. L-am văzut. Ce faci, Gheorghiță? Nu e, mă, e bot. Sau, ba nu. Dă-i! Să... Să-mi bag ceva, să-mi bag. Heal. My God, nu văd absolut nimic. Mamă, nu văd nimic. Bag încărcătorul în priză, Taolot. Aolă, viață! Mamă, ați văzut? Mamă, dacă nu schimbam arma mă omoră. Deci mă omora dacă nu schimbam pușca. Arma, de fapt. Aveam medkit. Doamne, cum l-am bătut. Închidem și o armă din asta. Mamă, cât de... Da, volă, doamne, dar ce m-am speriat. Hai, dă-i și statuile alea, că sunt bune. Este, mă, avea de la. Uite-te că facem... Așa. Și punem așa. Și mai punem una. De aici așa. Mamă. Ok, nu merge. Merge acolo, nu. Nu mai punem una unde? Punem una și acolo. Gata, nu mai punem. Player. Cum scot astea? Bă, ce prostă-s. Aia era a mea. Unde e ăla? Andra? Dacă-l bat, Fortnite. Ia uite, l-am văzut. Construiește. Unde s-a dus? Medkit.
Ce? A dat cu flash, nu-mi vine să cred. Ok. Andra, te rog eu frumos, din toată inimioara mea, îmi dai Fortnite. Îmi dai Fortnite, te rog, dă Fortnite. De ce am jucat atât de nabă? Nu pot să cred, mă, că mi-a dat flash. Mamă, ce flash mi-a dat. Ok, cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut și nu uitați să apăsați butonul de like. Andrei, te rog, dă Fortnite! Fortnite, te rog, pa!